Yo, ăsta nu e avertisment, e direct ordin de oprire. Stați parcați, băieți! Vai! Văd băieți cu motorul stins, dar fundă vorbe. Gura lor pe viteză, dar faptele soarbe. Eu accelerez pe beat, voi trageți frâna brusc. Vă catinați pe bord când presiunea urcă în sus. Voi vă psiți pe afară, dar rugină în interior. Eu asfalt în vene, voi gaton la exterior. Când vă dreapta 5, vă las praf în oglindă. Stați parcați pe margine, că nu ține banda întinsă. Stați parcați, băieți, lăsați drumul liber. Pe șoseaua asta n-aveți voie să vă plimbați cu ghiber. Eu vin cu greutate, voi vibrați la vânt. Șmecher de carton vă spulbăr într-un singur limb. Hey! N-aveți cai sub capotă, doar absildul lucioase. Eu vin cu turbină, voi cu jucării pe roșioase. Pe GPS-ul vostru scrie doar oportunist. Eu am traseu direct, sunt pilot și mecanic artist. Când dau flash, nu-i reclamă, e semnal de evacuare. Dacă nu vă mișcați, vă ia radarul pe răcoare. Nu vă mai umflați, luați o ecoare de gură. Stați parcați, că altfel vă pun direct pe platformă. Stați parcați, băieți, că-i zonă de restricție. Nu-i rin pentru figuri de carton și ficțiune. Eu sunt banda principală, voi sunteți fum închis. Stați parcați, fraților, că ați intrat pe teren minat scris. Și când vă mai gândiți să vă dați mari în trafic, amintiți-vă, eu am frâne Brembo, voi frâne de plastic.